Creația culturală este suprema demnitate a omului. Este ascensiunea sa în spirit, aici, pe pământ. Este încercarea de a revela misterele divinității omului. Destinul creator este o făgăduință pe care omul și-o face în clipa când devine om și care durează atâta timp cât omul rămâne om. Lucian Blaga. Anul acesta Teatrul Ion Creangă împlinește 25 de ani de la fondare. O perioadă de mai mulți ani, adică 8 ani de zile, teatrul n-a activat în edificiul său, aici la Casa Mare, pentru că a fost avariată. Acum, în primăvara aceasta, am făcut o reparație cosmetică ca să putem prezenta spectacole și astăzi avem un eveniment mare, o sărbătoare a teatrului, revenind în casa noastră, în Casa Mare. Desigur, astăzi vom prezenta spectacolul Calea Ciobanului. În perspectivă avem planuri mai multe spectacole ca să montăm. Avem spectacole cu obiceiuri de iarnă, obiceiuri de primăvară. Împreună cu colegii, cot la cot, muncim ca să facem spectacole frumoase, bazate pe folclor, cântece autentice, costume noastre veritabile, autentice, ca să putem prezenta publicului larg capodoperele noastre folclorice. De la fondarea acestui teatru, activez la Teatrul Ion Creangă din 1988 și împreună cu colegii mei am avut fericirea de a activa în multe spectacole, Șezătoarea, Imnul Ștefan cel Mare și Sfânt, Decebal, și a fost o perioadă mai tristă în activitatea Teatrului Ion Creangă, când, din păcate, Casa Mare a fost lăsată pustie și iată, în această sărbătoare de Duminica Mare, în sfârșit și Casa Mare își deschide ușile larg spectatorilor. E o sărbătoare a noastră de suflet, când putem să le spunem bine ați venit la Casa Mare, cu un spectacol ce ține de tradițiile de primăvară, de Sfântul Gheorghe, și vrem să le spunem spectatorilor că pentru toți cei îndrăgostiți de tradițiile și obiceiurile noastre, vă așteptăm cu drag la Teatrul Ion Creangă. Nu o să regretați. Nu o să vede. Oh, pe unde o fi, uite, nu mai vine. Să aprind candela. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce cu înțelepciunea Ta ai zidit pe om de țărân, cu umilință rog bunătatea Ta, Doamne, învestirește asupra copiilor mei. Ocrotește-i, Doamne, de cursele vrăjmașilor celor văzuți și nevăzuți. Să rămână cu bunătate, Doamne, te rog, Doamne, apă-le, Doamne, apă-le, Doamne. Ei, dar de ce până la ora asta nu e acasă? Oare toată noaptea nu i-a fost destul? Păi omul știe când se duce, dar când se întoarce, nu știe. Nu mă speria și mă da, mamă. Ia lasă că eu de-ți nu știu pe el de treabă. Păi vine el, până dimineața? Să dea Domnul să fie bună. Da, unde s-au dus așa, iubire? Păi unde te găsești tu în dimineața de Sfântul Gheorghe? Da. Doamne, primul lucru când îți plai dimineața era să vezi oare ce s-a întâmplat cu pusul cu cel? Când eram, uite așa și eu, puneam câte o sticlă de pusuioc afară la coșarul oilor, la pătrul găinilor. Ca să vă încercați norocul. Da. Și aveam grijă să-l ascundem bine, să nu găsească flăcăi. Păi mă azurul care că umlam cu asemenea lucruri. Da, păi, fetele... Că mai mult nu se ia și mai de la... Păi, dar fetele erau nevoite să-și răscumpere pusuioc cu bani, numai să nu-și piardă norocul. Bine! Mamă! Ei, dacă pusuiocul o scăpat negăsit de flăcăi, îi se împondra cu mare semn. Dar dacă mai era în
Cum cresc și floresc florile, așa să crească și să se înmulțească laptele. Drept cingătoare, îți prind fir de salcie. Salcia se prinde și crește ușor, și are ramuri multe, așa șuițele noastre. Să aibă mulți miei. Scaiul, care este încins cu grâu de apă și crește nojice român slab. Așa și oile să țină mană de apă și să aibă lapte din orice pășuri. Lerușteanul e răsărit în urma luceafărului, așa cum luceafărul luminează totdeauna și oițele totdeauna să aibă lapte mult. De la începuturile carierei mele muzicale, mi-am început activitatea tot în Teatru de Etnografie și Folclor Ion Creangă, anul 1991-92. După ce am făcut studiile la conservator, la cantul popular, m-am reîntors după o pauză, iarăși la acest teatru, pentru a promova valorile naționale și spirituale ale neamului nostru. Aici pot să mă desfășor în plină activitate, să-mi cânt baladele, doinele, să le audă atât spectatorii noștri, cât băștenași, cât și turiștii veniți din alte colțuri ale lumii. Mă simt aici alături de colegi foarte bine și m-am simțit dintotdeauna așa. Mă bucur foarte mult și mă mândresc să port acest costum național, să cânt, să joc tot ce este de fapt la baza tradiției noastre naționale. Și parcă aș fi fost într-o mașină a timpului. M-am întors acolo de unde a început cariera mea de actriță. S-au schimbat multe, sincer să vă spun, s-au schimbat
dar totuși a rămas ceva cel mai important. O enormă dragoste față de acest pământ, față de această țară, față de acest popor, față de acest folclor, față de rădăcinile noastre, de istoria noastră, pe care voi, dragii mei, sunteți de toată lauda că o păstrați și de toată închinăciunea mea față de dumneavoastră, de domniile voastre, că atâția ani ați lăsat acest foc să ardă, cât mai tare, cât mai încet, dar el nu s-a stins niciodată. 3 fondatori ai teatrului într-o fotografie uniți împreună, Rodica Cojocaru, Aureliu Cibotaru și Alina Sârbu. Alina Sârbu acum este actriță prin undeva prin Africa de Sud. Rodica Cojocaru este doctor abilitat în domeniul filologiei. Aureliu Cibotaru este prorector la Galați. Ion Grosu este director la Teatrul Național din Chișinău. Păstrarea și valorificarea patrimoniului cultural al poporului în diferite domenii, teatru popular, costume, muzică, dans, precum și adaptarea lor la condițiile contemporaneității, au fost și rămân una din prioritățile teatrului Ion Creangă. Silvian Fusu, care este unul din fondatori și poate cel mai fidel adept al acestui teatru, poate vorbi ore în șir despre colegii săi, mulți dintre care au plecat pe alte meridiane ale lumii, adunându-și în palmares impunătoare realizări în domeniul culturii.